Salutare, eu sunt Rebe Butterfly, iar astăzi o să vă arăt un secret puțin cam amuzant pe Brookhaven. O să vi-l arăt, e joining server. Când e joining server, înseamnă că o să se încarce. Că o să se încarce. Am luat așa de la ceva. Trebuie doar să-ți iei o casă. Orice casă. Cu orice casă merge. Și aici apăsați keep back sau rest. Eu o să apăs rest. După aia scoateți casa și zburați. Dar ca să zburați mai repede trebuie să, mai sus, trebuie să vă luați calul și să apăsați pe ăla pe care urci pe cal, iar acum, uite, zbori mai în aer. Asta merge și cu keep back. Eu zbor în aer, așa puteți să zburați. E simplu. E foarte simplu. Dar dacă vreți să vă împrieteniți cu toate personajele din povești, pentru că o să mai facem povești, e bine, vi le arăt. Anabel, deci scriem aici. Anabel, scriem și este asta de aici, adică prima. Înainte o chema Rebecca, Rebecauța, dacă nu o vedeți, prima, scrieți atunci, uite cum apare aici sub numele ei Anabel, Rebecca, Rebecauța. Rebecca, Rebecauța, da. Mai e unul, Sabinica, Polonic, Sabinica, nu, și era cum se scria? Nu mai știu. 2 Q. Da, numai că Polonic era scris la fel cu literă mare. Și asta personajul. Nu e online, e offline, dar nu știu de ce apare online. Și mai e Ciresica 2 S. You are friends. Dacă vreți să vă împrieteniți și cu colega mea, Oa 739 sau Isabela, ca așa o mai cheamă. Așa arată, aproape ca Cireșica 2S, dar nu e Cireșica 2S.
Și cred că atâtea sunt. Și mai am încă o colegă, Pisica, Pisica, și-a luat un parcurs Robux, dar nu prea apare în poveștile noastre, adică nu apare deloc, dar o să apară. Și dacă tot am intrat pe Roblox, haideți să ne jucăm un joc. Very Prison Run. Haideți. Ăla e puțin cam greu, așa. Foarte greu. După ce terminăm, o să vă arăt și numele meu. Că am uitat să vi-l arăt. Eu am premiu. Mi-am cumpărat Robux și ăia cu premiu. Play. N-am premiu pe Brookhaven, dar mi-aș dori să am. Acum, mi-am consumat toți Robux și pentru avatarul ăsta. Și părul l-am luat free de pe un ruda. Eu deja am găsit literele și scuzați-mă, dar nu vă mai pot arăta cum să ai părul free. Am dat pe off ca să văd caracterul. Știu că merge atât de greu, dar eu n-am ce să-i fac. Tableta asta nu are memorie. Mai are foarte puțină memorie. Wop. Era să cad. Și am reușit așa. Oh, dar nu mai văd eu ăla. Ăsta e puțin mai greu. Mamă, ce departe e și eu nu pot să-l termin. Da, e destul de greu jocul ăla. Așa că o să vă arăt cum mă cheamă pe mine Mă cheamă Rebe Butterfly. Scriem. Puteți să scrieți așa, R-B-K Butterfly. Puteți să scrieți așa sau puteți să scrieți Rebe Butterfly. Nu, Result Fund. Cum adică? Asta e numele meu de Roblox. Nu înțeleg. Rebe Butterfly. Nu, Result Fund. Bine, dacă îmi va apare, scrieți așa. R-B-K Butterfly. Asta eu. Mi-apare This is you. Am 187 de prieteni. Dar dacă ai 200 de prieteni, nu te mai poți împrieteni cu altcineva. Cireșca 2 să are 200 de prieteni și dacă mai vrea să se împrietenească cu cineva, dacă cineva vrea să se mai împrietenească cu ea de la AdFriends, ea apasă pe accept și nu merge. Adică tot eu.
Că eu joc pe mai multe telefoane. Da, asta e tabletă. Și merge foarte greu. Să ne mai jucăm ceva. Hai să ne jucăm de Florislava. Acolo e un hobby. Doar eu sunt aici. De fapt, nu doar eu. Trebuie să aștept. Hai că mai avem puțin mai deloc lava. Cred că vreau taurul ăsta. Pare un taur. Dar toți vreau castelul ăla. Bine, aleg și eu castelul. Dar de ce toată lumea a avut castelul? Eu nu înțeleg. Să mă uit pe aici, pe aici. Nu! Mai e foarte puțin. Nu! Eu nu mă pricep deloc la jocul ăsta. Facem obi. Test obi. Oh, nu! Să mă urc. Ce? Nu! Deci dacă mor la jocuri, schimb jocul. Asta e regulă. Cake Tower. Asta e destul de frumos. E posibil să mori la el. Adică nu mori. Deloc nu mori. Și ne alegem noi taurul. Grimace Cake! Mamă, câte sunt aici. Cake, coconut cake. O să încep cu Grimace Cake, pentru că e cel mai important. Grimace Cake-ul. Dar parcă avea Grimace. Nu se întâmplă nimic dacă le atingi. Op. Ce? Noi să ne mai jucăm un tower. Să ne jucăm ciocolata, oare? Ok, hai. Op. Dar era fel, nu mi se... Uite. Ce e ăla? Că să te duci la taurul ăsta? Ok. Op. Cred că aici se întâmplă. Op. E posibil să mă la taurul. De fapt, nu e chiar imposibil că am pierdut la 1. Op. Mamă, ce taur ciudat. Nu? Op. Era să cad, de fapt nu știu dacă era să cad, dar nu contează. Op. Aoleu! Asta e că ăla are bola aia. Oh, nu. Nu, ce cu pereții ăștia aici? Păi ăștia într-o zi nu-i treceam eu deloc. Nu mai pot să dau pauză la videoclip. Nu mai merge. Op. Fiu! Trebuie
cumva acolo. Papucirea să cad. Opa! Am mai făcut un tower. Cu voi. Tot cu voi. Ice Cream Tower parcă am făcut. Dar nu mi-e țin minte. Ia să cad. Op! Op, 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 op. Nu înțeleg de ce ies niște coifuri din mine. Asta e ciudat. Trebuie să termin taurul. Mamă, cât mai am? Dacă termin biscuiții ăștia, Oreo, câștig taurul. De-abia aștept. Opa! Am terminat unul, deci nu schimbăm jocul. O să ne ducem la ăla roz. Sper să nu dureze 1.000.000 de ani cum a durat și... Op, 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 op. Deci nu mai vreau să pierd. Op, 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 op. Ha, la, la, la. Asta e taurul meu preferat. Asta e taurul meu preferat. Tup, tup, op. Nu chiar. Taurul meu preferat. Hup, up, up. Ce? Creșteam puțin. Hei, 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 nu! De ce m-a trimis acolo? Nu-i corect. Trebuie să fac din nou. Așa. Lapte. Aia cu scări. Credeam că o să fie mai grea. De fapt, n-a fost. Credeam că am câștigat. Cât mai am, vai de mine. Mai am o grămadă. Deci asta cu roz e taurul meu preferat, da. Dacă îl termin, dați repede like și subscribe ca să termin taurul ăsta. Că eu niciodată nu l-am terminat. Op. Op. Și dacă nu dați like și subscribe, nu să-l termin. Așa că dați repede. Aia e nucă de cocos. Nu! Am căzut. Dați repede like și subscribe, că dacă nu o să cad mereu. Upa! I am a coconut, coconut. I'm a coconut, Yay! L-am terminat! Mulțumesc că ați dat like și subscribe! Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, un share și subscribe. La revedere, abonați! Și să mai trimiteți și un comentariu. La revedere, abonați!